Uitați, oamenii sunt foarte agresivi, au sărit la mine la bătaie. Dar nu nicio problemă, rezolvăm problema. Ai treia bătaie, l-ai speriat copilul, m-a amenințat? Ai sărit cuțitul la bătaie la mine? Sunteți 4 inși? De ce n-ai vrut să stai să te controlezi la barcă? Te-am găsit la vintir. Te-am găsit la vintir. Băi, te-am găsit la vintir. Am martor tot. Vintir, scule care umbla la bețele acelea. Da, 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 va omorâ, nu vezi că e barca tamponată, da, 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 da. Se vede, se vede. Se vede ce agresiuni sunteți băuți, nu? Da, da, se vede, se vede, se vede, da, da, da. Mi-a speriat copilul, nu? Dumitale, dumitale. Da, nu, nicio problemă. Da, mă, normal, v-am găsit la vintir, nu sunt normal, barca muldară de sus. ROGG0545 are numărul la barcă. Da, mă, da, nu a făcut normal. De ce nu m-ai lăsat pe mine că ai peștele acolo în față? Ai peștele scuturat? Da, mă, peștele, peștele. Sunteți băuți acum, sunteți 4 inși? M-ați agresat copilul, mi-a speriat copilul. N-am nicio problemă, am martor, s-a liniștit, am martor. Fac plângerea poliției, s-a liniștit. De ce umblați la sculele la pescari? Scule care a ridicat, vintirii. Care scule, mă, te-am găsit în mal acolo la vintiri? Da, mă, se vede, dar ce căutai pe Litkov? Că la lansetă nu dădeai. Bă, dar nu dădeai la vintiri, nu dădeai la lansetă. Ce căutai la vintiri? Da, mă, te-am văzut eu. Te-am văzut la vintiri, la barca muldară și de sus, uite, ai și iarbă și acolo, ai prin telefonul. A, n-ai voie să fii, nu? Păi la ce vrei să fii muldar? Care boschez, mă? Erai băgat în mal? Uite, ești de verdeață pe tine. Ești de verdeață pe tine. Lasă-mă că nu intru, s-a liniștit. Lasă-mă, nicio problemă. Lasă-mă, nu mă opresc nimic, că voi sunteți agresivi. Nu e nimic, nu? De ce umblați la scule? La vintiri, la vintiri. Luați cutura și tăiați cu cuțitul cercurile. Așa este, păi da, așa este. Da, mă, da, las că mă uit eu. Mă, dă-i drumul, ce treaba am eu? Eu am treabă cu tine? Ce? Că vine poliția, mă. Vine poliția, mă, las că vine poliția, nu-i problemă de asta. Vine poliția, s-a liniștit. Da, mă, da, m-am băgat în față, v-am găsit la vintir, m-am băgat în față. Adică... Da, mă, eu nebun la cap. Da, mă, da.